Salut! Sunt Flavia de la Vertigo Agency și în acest video vom seta tracking-ul de e-commerce pentru Google Analytics 4. Ai nevoie de acest setup dacă deții un magazin online pentru a analiza vânzările de pe site, pentru a seta corect conversiile și pentru a-ți asigura succesul campaniilor Google Ads. Ne vom ajuta de Google Tag Manager pentru implementare, iar acest setup se pretează pentru site-urile de tip WordPress cu integrare WooCommerce. Însă, vei regăsi în acest video niște principii valabile pentru orice altă platformă. Hai să începem! Pentru a apela la acest setup custom, trebuie să ne asigurăm că atunci când un user accesează site-ul, să avem construite data layers în site, din care Google Tag Manager poate prelua informații privind interacțiunile acelui user cu site-ul și pentru a le trimite ulterior către Google Analytics 4. Se pot genera apoi aceste rapoarte, din care putem observa câte dintre produse au fost vizualizate, câte au fost adăugate în coșul de cumpărături, câte au fost achiziționate și care este venitul rezultat din urma vânzărilor acestora. Conform documentației celor de la Google, există mai multe tipuri de evenimente de tip e-commerce care pot fi adăugate, colectate, analizate în aceste rapoarte, odată ce am făcut setup-ul din Google Tag Manager. Aici avem o listă pe care cei de la Google ne-o recomandă. Însă, haideți acum să vedem, având în vedere un magazin online de test, cum se citește o achiziție dacă avem setate aceste data layers de care vorbeam și cum le putem seta dacă nu le avem la acest moment implementate. O să dăm preview și vom testa magazinul pe care îl avem la dispoziție. Vom alege unul dintre produse pentru a-l adăuga în coșul de cumpărături. Vom vedea coșul de cumpărături. Vom merge către checkout. Aici sunt niște date privind facturarea și livrarea, care s-au autocompletat și vom merge cu plasarea comenzii. Haideți să vedem cum se arată toate aceste acțiuni, acești pași pe care i-am urmat în Tag Assistant. După cum puteți vedea, putem merge pe zona de checkout, ultima pagină accesată. Avem acest tag Google Analytics 4 care urmărește page view-urile și care a fost fired în acest caz și s-a trimis un page view către contul nostru de Google Analytics 4 și acum putem să mergem în data layer să vedem ce informații s-au dus. Nu avem nicio informație despre comandă și în cele ce urmează o să vă arăt cum ar trebui să se prezinte un data layer așa cum ar trebui să arate ca noi să putem accesa acele rapoarte din Google Analytics 4. Un data layer care privește orice tip de eveniment descris aici în documentația celor de la Google ar trebui să arate sub forma aceasta. Să fie prezentă valoarea vânzării, TVA-ul, costurile pentru livrare, moneda utilizată, un array de itemuri foarte importante și pentru Google Ads și pentru campaniile de remarketing, spre exemplu, pe care noi, în acest moment, nu-l avem aici. Așa că trebuie să creăm acele data layers în site. Cum putem să facem asta? Sunt mai multe opțiuni. Două dintre ele ar fi acestea. Apelăm la un developer care poate adăuga niște bucăți de cod, niște linii de cod în paginile din traseul userului pentru a urmări evenimentele, fie dacă aveți un site WordPress, putem utiliza un plugin. Iar în acest sens voi intra în dashboard-ul din WordPress, voi merge în zona de plugins, Add New Plugin
Iar aici voi căuta pluginul GTM for WordPress cu această abreviere și pluginul de care avem nevoie este acesta, pe care îl instalăm și ulterior îl activăm. Odată activat, vom merge în setările acestui plugin. În acest tab de General vom adăuga ID-ul contului de Tag Manager pe care îl utilizăm. Vom da off la aceste două opțiuni și Save Changes. Mai departe, în tabul de Integration, WooCommerce, vom alege Track E-Commerce și Cart Content in Data Layer, Customer Data și Order Data in Data Layer. Bifând aceste opțiuni, vom transmite o serie de informații în aceste data layer-uri. Practic vom vedea informațiile astea despre billing, shipping, date despre comanda noastră, despre conținutul comenzii, așa că vom da Save Changes. Bun, și acum vom testa din nou cu Tag Manager cum se prezintă la momentul acesta data layer-urile. Vom trece prin aceiași pași prin care vom simula o comandă. Și vom merge în Tag Assistant pentru a vedea cum se prezintă eventurile noastre și data layer-urile. Puteți observa că acum, cel puțin pentru ultima parte, apare un event de purchase aici. Mai jos, având în vedere pașii pe care am urmat în site, un begin checkout și putem merge pe acest purchase, data layer și vedeți că acum avem niște informații despre comanda noastră și acesta este felul în care Tag Manager primește informații despre comenzile care se plasează pe site. Puteți vedea aici că există un customer billing, first name, last name, practic din câmpurile acelea ale formularului au fost preluate informațiile. Dacă mergem mai în jos, avem această zonă de items în care avem ID-ul produsului, denumirea, prețul, categoria, niște informații valoroase pentru Google Analytics, dar în același timp și pentru Google Ads, dacă avem campanii de remarketing. Ok, și în tagul de Analytics vedem că s-au transmis aceleași informații din data layer. Însă, noi acum trebuie să configurăm ca aceste eventuri de purchase, begin checkout, view cart să se transmită în Google Analytics 4 pentru ca noi să le utilizăm ulterior. Așa că vom închide Tag Assistant-ul și vom merge în Tag Manager. Aici trebuie să creăm un nou tag. Vom alege New. Vom denumi tagul Google Analytics 4, e-commerce. Vom alege tagul Google Analytics GA4 Event. Pentru Measurement ID puteți introduce manual ID-ul data stream-ului. Eu am creat o constantă care conține acel ID. Event name-ul poate conține oricare dintre evenimentele de e-commerce menționate aici. Însă acest lucru ar presupune ca pentru fiecare event din acea listă să creăm un tag separat. Noi vom crea un trigger care să conțină toate eventurile necesare nouă. Așa că voi alege aici acest event
În More Settings voi alege Send e-commerce data și lăsăm această opțiune de data layer. În Advanced Settings voi merge la Consent Settings. Vom alege No Additional Consent Required, fiind un tag Google cu built-in consent. Însă asigurați-vă că aveți făcut setup-ul conform tutorialului Consent Mode versiunea 2 de pe canalul meu. Pentru trigger avem nevoie de unul care să declanșeze tagul atunci când are loc un event de tip e-commerce. Așa că o să creăm un nou trigger pe care îl voi numi e-commerce all events și voi alege ca tip custom event. Aici voi putea adăuga toate eventurile necesare mie din acea listă din documentația Google. Putem să le adăugăm pe toate sau mai multe dintre ele, accesând această opțiune de Use Regex Matching și adăugăm eventurile necesare. Putem adăuga eventurile în felul acesta, despărțite de o bară. Salvăm triggerul și salvăm și tagul la care am lucrat. Acum putem să simulăm o achiziție. Cu preview vom merge pe site, vom trece din nou prin pașii necesari unei achiziții. Și vom merge în Tag Assistant pentru a vedea dacă tagul nostru a fost activat. Și voi merge în această zonă de Purchase și după cum puteți vedea, tagul de Google Analytics pentru eventuri de e-commerce a fost activat. Event name, purchase și triggerul a fost activat cu succes. Pentru că eventul nostru este unul dintre cele enumerate în triggerul creat de noi. Ne putem uita și la data layer, totul este în regulă, s-au transmis informațiile dorite de către noi. La fel și în tagul de Google Analytics avem hit send și ca un summary la tot ceea ce am făcut, vedeți că s-au transmis evenimentele necesare de la page view, la view item list, la view cart, begin checkout și în cele din urmă purchase. Deci, odată ce achizițiile au loc pe site-ul nostru, acele rapoarte de tip e-commerce din Google Analytics 4 se vor putea genera cu date reale rezultate din acțiunile userilor de pe site. Ne întoarcem în Google Tag Manager din moment ce setup-ul nostru funcționează pentru a face live schimbările și tagul creat de noi. Așa că vom da Submit, Publish și schimbările noastre din Tag Manager vor fi acum publicate. Setup-ul de e-commerce pentru Google Analytics 4 nu este unul dificil, însă trebuie să te asiguri că ai implementat pe site acele data layers din care se vor extrage informații referitoare la acțiunile userului pe site-ul tău. Nu uita să dai subscribe canalului, să dai un like acestui video și ne revedem în curând cu alte tutoriale din Tag Manager.